Nouă și modernă fabrică Dioseghi. Alternative pe bază de plante la lactatele tradiționale. Xilitolul, îndulcitorul derivat din natură. Le Petit Beurre, delicatul biscuit de Nantes. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! În urma unui parteneriat încheiat cu compania Mad Export din Sfântul Gheorghe, Nova Pan a contribuit la dotarea unui nou și modern spațiu de producție al deținătorului brutăriei Dioseghi, nume legat și de fotbalul românesc. Cu o vechime de 27 de ani în piața de profil, cu peste 200 de angajați și o cifră de afaceri ce a depășit 10 milioane de euro în 2022, Dioseghi este singura brutărie din România care sponsorizează o echipă de fotbal din Liga Națională, Șepși OSK din Sfântul Gheorghe. Recunoașterea calității serviciilor oferite de compania Nova Pan din Brașov a determinat alegerea acesteia pentru dotarea noii fabrici Dioseghi, aceasta fiind cea mai mare investiție din ultimii ani din zona de centru a țării. Avantajul pe care Nova Pan îl oferă clienților săi este acela de a realiza montarea echipamentelor industriale pe care le comercializează, oferind totodată și servicii de instruire a personalului după punerea în funcțiune a instalațiilor, consilieria post-montaj fiind absolut necesară pentru funcționarea optimă a acestora. Proiectul de investiții extrem de ambițios realizat de către compania deținătoare a brutăriei Dioseghi este un pas firesc în evoluția acesteia, cu numeroase premii câștigate de-a lungul anilor pentru produsele de panificație deosebite, precum și cu un record obținut pentru cea mai mare pâine din lume de 55 de kilograme. Compania Mad Export demonstrează prin parteneriatul cu Nova Pan că înțelege importanța achiziției de utilaje performante în noua sa etapă de dezvoltare. Un studiu realizat de Departamentul de Food Science din cadrul Universității din Massachusetts Amherst a comparat proprietățile nutriționale ale iaurturilor pe bază de lapte cu cele ale iaurturilor pe bază de plante vândute în Statele Unite ale Americii. Acesta este considerat primul studiu care a comparat în mod oficial variantele de iaurt pe bază de lapte cu cele pe bază de plante, pornind de la profilul nutrițional al produselor. De asemenea, cercetătorii au făcut diferența între iaurturile convenționale integrale cu conținut scăzut de grăsimi și fără grăsimi pentru a obține o mai bună înțelegere a modului în care se comportă alternativele pe bază de plante față de iaurtul obținut din lapte. Studiul cercetătorilor de la Universitatea din Massachusetts a luat în considerare mai multe substanțe nutritive, atât cele care sunt benefice, cât și cele care ar trebui limitate. A fost generată o bază de date cu 622 de iaurturi natur și cu diverse arome, dintre care 462 erau pe bază de lapte și 160 pe bază de plante. O concluzie a fost că alternativele pe bază de migdale și de ovăz sunt similare sau mai bune decât iaurturile pe bază de lapte, dar există loc pentru inovație în ceea ce privește reducerea diferenței nutriționale dintre alternativele de iaurt și lactatele convenționale. Detalii pe artalbă.ro. Îndulcitorii naturali sunt un instrument important de gestionare a sănătății pentru multe persoane, deoarece conțin mai puține calorii decât zahărul, pot susține sănătatea dentară și pot fi folosiți în dieta restrictivă a diabeticilor. Cu gust dulce și un aport caloric cu până la 40% mai mic decât al zahărului, xilitolul este o alternativă a acestuia care se regăsește într-o mare varietate de plante, inclusiv în multe fructe și legume. O sursă importantă a acestui îndulcitor o reprezintă seva arborelui de mesteacăn, în urma procesării acesteia obținându-se zahărul de mesteacăn. Xilitolul are indicele glicemic 7, mult mai mic în comparație cu zahărul obișnuit, al cărui indice glicemic este 60-70. Pentru persoanele diabetice, ori care suferă de obezitate, xilitolul este o alternativă excelentă la zahăr. Vestea bună este că din ce în ce mai mulți producători sunt dispuși să folosească xilitolul într-o gamă din ce în ce mai largă de produse alimentare, de panificație și farmaceutice. Continuarea pe artalbă.ro. Le Petit Beurre este fără îndoială cel mai cunoscut biscuit din Franța și, de asemenea, unul dintre cei mai consumați la nivel mondial. Cu o istorie de peste 130 de ani, celebrul snack, în aparență simplu, are o poveste la fel de interesantă precum gustul său fin. Povestea brandului Le a început odată cu sosirea la Nantes în 1846 a lui Jean-Romain Lefebvre, un cofetar originar din Varennes, în Argonne. Acesta se căsătorește în 1850 cu Pauline Isabelle Utile, cei doi hotărându-se să cumpere patiseria unde lucra Jean-Romain și să o transforme într-o fabrică de biscuiți de ram și bomboane. La început, afacerea a fost modestă, iar biscuiții erau vânduți direct din cuptor, pe o masă în curtea patiseriei. Succesul a venit rapid, iar cuplul a deschis un al doilea magazin în 1854, sub numele Lefebvre Utile.
În 1882, la expoziția industrială de la Nantes, Jean Roman a primit medalia de aur pentru calitatea biscuiților săi, însă problemele de sănătate i-au curmat viața un an mai târziu, afacerea rămânând pe mâinile soției sale și ale fiului său cel mic, Louis Lefebvre-Utile. Acesta din urmă a fost cel care a transformat mica afacere de familie într-un gigant al biscuiților. Citiți întreaga istorie pe artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, Baking News ia vacanță luna august, dar vă invităm în continuare pe site-ul artaalbă.ro pentru a nu pierde noutățile din domeniu. Să aveți o vară plină de artă albă! Sunt Ana și ne revedem în septembrie la Baking News.